Băi, fraților, au venit Moș Crăciun. În sfârșit a venit Moș Crăciun și la mine. Ce faci, băi, moșule? Ce faci, domnule? Asta trăiești. Ajut sau nu? Hai, hai. Da, îi spun Dan pictișoare, domnule. E, dar n-are nici ca moșule, spălăm de acum, asta e. N-ai o fungă ceva de cu lasă-le pe... Vai de mine, nu mai pot. Nu mai pot, domnule. Ajută-mă să eu, să dau jos sacul ăsta, că-i greu. Ia sacul din spate. Am o grămadă de cadouri pentru voi. Dai așa, o, gata. Gata, m-a pus. Cu s-au burit ochelari, domnule. Pișorul. Ia. Băi! La bradă, acolo, la tot, de față, că toată lumea trebuie toată. Și cu tine, tu știi? S-au burit ochelari, domnule, și nu mai văd cadouri. Daniel, ai fost cu minte sau nu? Sigur? Ai pus așa numai că nu prea ești sigur dacă ai fost cu minte sau nu. Ah, dar frățiorul tău cu minte? Deloc. Hai! Deloc! E mai obraznic? Eu gata. Și ce să-i faci? Să nu mai dăm cadouri? Da. Să nu-i mai dăm? Cum? El nu merită. Da, Dăm sau da. nu dăm? Acum mă uităm. Ah, îi dăm, îl iertăm, da? Mai de mine nu mai văd, domnule. Am adus cadouri pentru toți copiii din sat. Toți copiii. Toți copiii din sat. Da. Dar știi o poezie? Da, știu Ia două. să văd eu o poezie. Știu două. Haide, nu, măcar una, dar ți-o văd că o știi. Ia. Și cum dragul meu Moș Crăciun stă cu lampa dinainte și aștept pe coală albă rugămintea mea fierbinte. Mi-a plăsea că am o carte cu pitici posta singur să-i ducă și seara când lucrează la mănuș. Bravo! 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 Auzi? Da? Spune pișar la acel pentru frățiorul tău. Spune și pentru neghi una. Ok. Pentru frățiorul tău, o spui. După toamna sea frumoasă, Aminiana geloasă, dintre multe stele neaua ia copiii, ies cu șleaua. Mamele te pregătesc, multe bunătăți credeți, cam podovește alul, până noi este anul. Bravo! Deci ai zis-o în locul la frățiorul tău. Da. Acum mă ajută o leacă să scot cadourile de aici. Venu pe la mine. Iată că eu nu mai văd că s-au avut ochelarii, nu mai văd. Da. Ia să văd eu. Trage afară. Oh. Asta nu-i greu. Nu-i greu. Trage-o și Nu vreau să fac eu. da, trage-o și pe aici, da. Vai, pagă și dea cadouri. Mână dreaptă la Moș Crăciun. Și dea cadouri. Trage pe ăsta. Și mă dau și două de ăsta, așa. Așa. Gata. Deci toate cadourile astea. Asta sunt mai mari decât Avem, acum, avem. Stai un pic lângă moșul ca să-ți fac o poză. Ia să faci mai și o poză, da? El o leac și pe nectarii. Ia vine pe la mine, vine pe la mine. Vine pe la mine. Mai de mine. Necti? Ia, uite acolo, ia. Uite acolo, ia. Gata. Nu-i place de bărbos. Vai de mine. Da. Moș Crăciun în engleză. Thank you, Santa. Și cum e chestia? Se-ai căzut află Bun. Acum plecăm, că avem multe de mai avem cadouri și dăm la mulți copii. Plecăm și la anul ne vedem ea, da? Da. Bun, mulțumim, moșule, că ai fost pe la noi. Sănătate la toată lumea și Crăciun fericit la toți. Crăciun fericit. Moșule, îți place Sania? Mulțumim. E frumoasă, băi. Merge bine? Te tremură?
Nu treburi, mergi extraordinar. Bravo ție, ai lucrat exact Și Pavel m-a ajutat la construi Sania. Deci tu l-ai ajutat pe tăticul tău? L-a făcut Sania. Nu l-ai ajutat? Ba da, cum nu mi-ai ajutat și tu un pic? Am văzut că l-ai ajutat, știu tu. Nu mi-ai ajutat și tu un pic acolo? Hai tu, Dori, fă o colindă acolo, dacă. Bine atunci, bă-ți-ai venit așa, toate și gata. Am știut că tu erai Tudor. Am știut că tu erai Tudor. Bun, ce facem? Mergem sau mai stăm? Hai, Tudor, bag o colindă așa pe retragere. Bravo, Tudor! Bravo! Bravo! Bun! Ce frumos! Oi, băi, da! Haideți să mergem, că mai avem de calitate! Eu ți-am pus un ceai acolo să te încălzești. Da, domnule, dar cum ai de la acum? Printre barbă, moșule, printre musteț. Mai stau o leacă jos? Moscățul! Da! Băi, și pleacă Moș Crăciun de acum. Păcat că nu-i zăpadă și ei au ținut să fugi.